Vă salut, dragi prieteni! Bine ați venit pe canalul meu! Eu sunt Beatricia. Astăzi vă propun să creăm, uite așa, o coroniță interesantă din bezea, care sper să vă inspire în așteptarea sărbătorilor. Este minunată pentru un cadou delicios de Crăciun, făcut de mână acasă, sau poate fi folosită și drept ornament pentru masa de Crăciun sau chiar și pentru torturi. Astăzi vom face coronița dintr-o bezea italiană. La canal există deja o rețetă de trandafiri din bezea, în care am folosit metoda bezele franceze, și deci astăzi vă voi arăta o altă metodă, însă cu siguranță puteți folosi și o bezea franceză pentru a crea această coroniță. Linkul îl voi plasa în descriere. Punem albușurile în bolul mixerului sau în bolul obișnuit dacă folosiți un mixer de mână. Veți observa că am indicat cantitatea albușurilor în grame și asta pentru că proporția între albușuri și zahăr este de 1:2. Deci puteți lua practic orice cantitate atâta timp cât urmați această regulă. Eu am luat 4 albușuri, le-am cântărit, după care am luat o cantitate de zahăr de 2 ori mai mare. Pentru 140 de grame de albușuri vom avea nevoie de 280 de grame de zahăr. Într-o cratiță adăugăm apa și zahărul și punem cratița la foc mediu scăzut. Siropul trebuie fiert până atinge temperatura de 118 grade. Când siropul atinge aproximativ 109-110 grade, vom adăuga un praf de sare, sucul de lămâie și vom începe să batem bezeaua, mărind treptat viteza până la maxim. Albușurile trebuie bătute până se transformă într-o spumă cu vârfuri moi. Când siropul a atins 118 grade, îl turnăm încet în bezea, mixând în același timp la viteză înaltă. După ce am turnat tot siropul, vom continua să mixăm la cea mai înaltă viteză până bolul nu mai este fierbinte la atingere. Trebuie să obțineți o bezea foarte lucioasă și extrem de stabilă. Bezeaua italiană este cea mai stabilă și rezistentă față de cea franceză și cea elvețiană, motiv pentru care personal o prefer cel mai mult. Împărțiți bezeaua în mai multe boluri în dependență de câte culori veți folosi. La această etapă trebuie să lucrăm foarte rapid pentru că bezeaua nu rezistă mult. Colorăm bezeaua în culoarea și intensitatea dorită și imediat ce am colorat-o, o transferăm în poșul de patiserie. Pentru a colora bezeaua, vă recomand să folosiți fie colorant gel sau praf. Nu folosiți colorante lichide pentru că ele vor afecta consistența bezelei. Am împărțit bezeaua obținută în poșuri cu diferite duze, dintre care într-un poș mai mare am pus 2 mai mici cu 2 culori pentru un efect mai interesant. Toate duzele sunt de la Wilton, numerele pe care le vedeți reprezintă denumirea fiecărui în ordine de la stânga la dreapta. Cu siguranță însă puteți lua orice duze vă plac cel mai mult. În continuare vom forma coronița pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Pentru a mă ghida, pe partea opusă a hârtiei am trasat un cerc mare cu diametrul de 28 de cm și unul mai mic cu diametrul de 18 cm. Această cantitate de bezea este suficientă pentru a crea aproximativ 2 coronițe de această mărime. La această etapă nu există nicio regulă, așezați bezeluțe în orice ordine doriți, experimentați cu diferite forme și mărimi. Coronița va arăta mult mai frumos dacă bezeluțele sunt de mărimi diferite și sunt cât mai lipite una de alta. Încercați să nu lăsați nicăieri spații goale, oricât de mici nu ar fi, în așa fel coronița va fi mai trainică și va arăta mult mai bine.
La dorință puteți decora de asemenea și cu bomboane decorative. Coronița trebuie uscată la o temperatură foarte joasă. Dacă ați făcut 2 coronițe, atunci va trebui să le uscați pe ambele odată. Scadeți temperatura cât de mult vă permite cuptorul. Eu am uscat-o la 100 de grade, iar dacă dispuneți de funcția de convecție, atunci scadeți temperatura până la 70-80 de grade. Timpul de uscare va fi diferit la fiecare, nu doar în dependență de temperatura și regimul folosit, dar și de mărimea și grosimea coroniței. Eu am lăsat-o timp de 2 ore, apoi am lăsat-o să se usuce în continuare cu cuptorul oprit până s-a răcit complet. Coronița trebuie să fie bine uscată atât la suprafață cât și în interior și să se dezlipească cu ușurință de hârtie de copt. Ca orice bezea, ea nu suportă bine umiditatea și expusă mult timp va începe să se înmoaie, așa că vă recomand să o păstrați împachetată. Dragii mei, sper foarte mult că v-a plăcut acest video. Linkul către rețeta scrisă cât și alte rețete interesante le veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă doresc o zi delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!